Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod. Eu sunt Alexandru Game, iar astăzi ne vom juca Bed Wars. Înainte să începem videoclipul, nu uitați like, subscribe, toate cele și da, cum știți cu toții live-uri nu voi face. Bun. Va dura câteva secundici. Ia să vedem pe cine avem în echipă. Deci, da, mamă, cred că toți avem Blaze Road. Zi, frate, ai Blaze Road, zi. Deci dacă toți avem Blaze Road, what? Ok. Sunt la Blue. Ma. Echipa mea, da, echipa mea nepreferată și da. Nu știu ce parte să pun această chestiuță. Ce vrei, fra? Vrei tu aici? Așteaptă-mă un pic. Așteaptă. Ok, ce pui aici? Îmi place să le fură. Pot să ceți. E bine, pentru că vreau să-mi iau un arc. Dar deocamdată nu avem resurse suficiente pentru a face arc. Bun, cred că mă voi duce la niște diamantine. Da, știu că podul nu e cel mai frumos, dar da, nu știu. O să fac un episod să vă arăt câte kill-uri am eu. Bine, nu știu exact ce sunt acelea, cred că kill-urile, nu știu sigur, dar nu mai am multe. Adică e plin acolo, e ajuns la maxim, îmi scrie acolo max și da. Bun. Avem Blaze Road-ul, de aceea nu cred că o să-mi iau plus abie. Ok, și mai aștepta, dar na. Și evident eu iar mi-am făcut podul acesta de... Nu știu exact ce fel de pod acesta, dar da. Mă scrieți în comentarii voi ce pod este. Arată... Da. Sigur. Trebuie să ne mai luăm blocuri. Nu am luat suficiente. Bun. Sper că acolo sunt încă 3 diamante. Dacă nu... Și vom... Bă! Ce faci, mă? Nu! Bă, pleacă, mă! What the fuck? Dacă nu va ajunge blocurile, va fi o mare problemă. Pentru că nu o să mai plec de aici. Prea curând. Da. Practic nu va ajunge bloc. Am înțeles. Ok, mai sunt și vine și green, evident. Mai green. Oare să stăm să-l așteptăm 50 de milioane de miliarde de milioane de miliarde de ani pe acest băiat care vine, sau ne ducem, ne băgăm Sharpness și cam aia e. Salut, frate! Nu vreau să pun niciun bloc, deoarece va fi o mare problemă. What? Ce, mă? Bă, nu cred. Păi,
Practic, dacă mă omoară acest puști, hehe, avem Blaze Rod. Blaze Rod cu... Scrieți în comentarii ce are, ce credeți că are. What? Ce de mic e? Super! Și chiar am luat 2 blocuri. What? Spart toate pe bune. Eu sunt obișnuit ca altcineva din echipa mea să acopere. Ați văzut? Ați văzut? Ce era să mor fix de la început? Ați văzut? Sabie nu o să mai iau pentru că mi-au degeaba, dar în schimb voi lua multe blocuri. Bă, nu pot să cred, frate. Ce mă? Nu pot să cred așa ceva, dar de ce? Pentru că nu va fi chiar deloc bine, trebuie să mai iau blocuri. Dacă nu mi iau blocuri suficiente, clar va fi o problemă, iar acești copii mă lasă singur la bază. Totul ori nimic. Dacă moare colegul, ne-am dus. Vreau să mă duc pe el, dar mi-e frică. Dar totuși o să-mi iau sabie și foarte multe blocuri, pentru că merită. Boss, nu cred că vrei să vii și... Da. Tocmai ce am realizat și eu. Ce vrei, boss? Mori! Este, mă! L-am dat jos, gata. Și-a pierdut acea sabie. Este, mă, este. Mamă, copilul ăsta e șmecher. Și eu sunt șmecher. Dacă vine acum Green și mă împinge, jur că nu mă mai joc cu Bedwars în viața mea. E șmecher acum, E șmecher. E șmecherii, bă. Bă, chiar de urgență trebuie să-mi iau foarte... Nu, fii baia cu minte. Fii boss cu minte. Fii boss cu minte. Hai. Haide. Nu! Bă, șmecher. Ce mai șmecher? Ăsta șmecherii, mă, lumea. De când am mai intrat eu pe Bedwars. Pe bune, chiar nu mai știu. Mamă, s-au șmecherit și copiii ăștia. Mamă, vor să dea cu mine, bă. Hai, copii, hai, bosulachi. Bă, nu pot să cred, bă, vin din toate părțile, nu am șanse. Vine și Yellow, vine și Green. Haideți să vă văd. Hai, voi știți ce? Eu mă duc așa. Nu o să am niciun fel de stresule anul. Haide. 1, 2, 3 și 4, 5, 6, 8. Copiii aceștia mici și obraznici vor să vină pe mine să mă bată. Tu cum dai în mine, frate? Dar tu cum dai în mine? Ok. Este, mă, este. Bă, v-ai șmecherii, mă, cu toții. Nu mai să ce a fost odată copiii. Boss, dacă ești aici și vrei tu să mă ajuți pe mine, vrei tu să ajuți pe bossul tău, zi, frate.
Nu. Bă, fraiere, tu crezi că mă poți păcăli pe mine? M-am filmat deja de 10 minute? What the fuck? Pe bune? Cum să filmez de 10 minute? N-am înțeles. De obicei eu stau și mă bat cu băieții. Dar pentru că acel băiat are exact ce ați văzut și voi cu Sabii Demon, nebunii căstioare. Va fi mai. Dacă mă omoară, jur că mă las de Brawl Stars. Nu, să nu îndrăznești să vii aici. Să nu îndrăznești. Da. Deci dacă copilul ăsta ar îndrăzni, na! Vezi? Vezi? Ai văzut? Ai văzut, băbosule? E boss. Nu da cu sabie. Nu! Auziți? Eu o să mă las de Bedos, frate. Frate, de ce doar l-am dat jos? Adică, da, în caz de nu înțelegi de ce avea flame pe sabie, este pentru că acesta este Bed Wars pe telefon. Da. S-a auzit bine? Bed Wars pe telefon. Super. Da. Așa. Mâine este duminică, iar eu nu cred că voi filma pentru că... Bine, voi când vedeți acest videoclip este deja duminică, dar eu cum să spun eu îl filmez astăzi sâmbătă și voi veți vedea, mă încurc un pic, îl veți vedea mâine duminică, dar nu vă pot spune ora pentru că nici eu nu știu când. Bun, și cam m-am speriat un pic. Și cred că cam atât a fost și cu acest episod. Pentru că l-am pierdut. Promit că în următorul episod îl voi câștiga cu siguranță. Bun. Like, subscribe, toate cele. Eu am fost Alexandru Gaming, iar noi ne vom revedea data viitoare cu un nou episod de Bed Wars. Pa, pa!